Te salut și bine te-am găsit pe canalul meu de YouTube Metronic GCV. Astăzi, duminică, îmi voi ajuta prietenul să montăm aceste panouri. Vor veni niște silozuri pentru agregate, nisip și pietriș. El are o stație de betoane. El se ocupă cu prefabricate din beton, respectiv garduri, pavaje, bolțari.
Am terminat de așezat pereții pentru agregate. În partea stângă urmează să fie depozitat nisipul, iar în partea dreaptă pietrișul. Acum urmează să ciclim distanța care a rămas aici între piloni. Cu betonul? Cu beton, să nu intre nisipul și să ajungă în partea cealaltă peste expoziția de gardul. Am înțeles, ok. Mulțumesc pentru ajutor, sunt mândru de tine și spor în continuare. Mersi.